Mă uit la Lapenti și îmi pun întrebarea dacă nu cumva Ungur a avut inteligența de a învinge tactica de a juca încet, ceea ce îi convine lui Lapenti. Observați tactica jocului încetinit la acest Lapenti. Sunt mai multe forme, evident. Are o anumită rutină, care iată cu două tăiușuri, de la legatul jireturilor la căutarea cele mai îndepărtate mici de pe teren pentru a servi cu ea, face orice pentru a prelungi timpul dinaintea serviciului. Nemaipomenit. 3 mingi de meci, 3 șanse de 2-0 pentru România în ziua de debut a barajului cu Ecuadorul. Ea este un alt tenismen, Adrian Ungur. Nu neapărat pentru această victorie, cât pentru manier o poate obține. Al doilea punct într-o zi fantastică a României în debutul barajului cu Ecuadorul. 2-0, o victorie senzațională, incredibilă, de la 0-2 la seturi înregistrate de Adrian Ungur în fața numărului 1 al ecuadorienilor, Giovanni Lapenti. Vedeți că intră în teren și le-a în brațe pe Ungur. Iată Cuba bătută cu Tecău, cu doctorul Irimia, cu preparatorul fizic Ionuț Gavrilă, cu Gabriel Tricu și Ionuț și Gelu Cosma. O victorie uluitoare. S-a redescoperit ca jucător de tenis Adrian Ungur. A reînviat atunci când nimeni nu mai credea în posibilitatea lui de a întoarce un meci împotriva unui jucător atât de versat cum este Giovanni Lapenti.